Să ți se încleșteze gura, bă, nenorocitule. Gura să ți se încleșteze. Muișul dracu ce ești. O să te și caci în gura lui măta. Vedea te-aș mort, vedea te-aș la actualități mort. Nu-și morții mătii să spun. Ce faci, leafăre? Care ești? Satana! Da? Satana! Care ești, mă, de mă cunoști? Satana! Vorbește, mă, care ești? Satana! Habana ești? Habana! Care ești, mă? Spune-mă, pare, suntem aici jur dracu. Și sunt Veni să te iau de sărbători. Unde, mă, e? În iad. Să iei pe măta iad. Lasă că te iau pe tine prima dată. Să iei pe măta și pe copilul măta. Să mă suni. O să vină Scaraoschi să te ia. Lasă-mă tu. Ce-ai dracu să fiți dat de handicapați, dracu? Du-te, mă, la reanimale. Aha, ce te tăia la gât? Tăia-te-ar moartea să te taie. Ai copii, mă, handicapatule. Să-ți gura, mătii, când mi-ai speriat copilul putu-și morții, mătii, să spun. Așa creierea în cap, ești mare șmecher. Du-te, bă, la morga, bă, și acolo să faci așa. Și dracu sunteți proști așa, bă. A? Că-i putu-și morții, mătii, încât până te ia mama, dracu. Așa, fă firar, mă, ta, dracu. Să-ți fie, mă, ta, dracu. Să-ți dau muie și lui măta și la tot neamul, mă.